Cartier, poezia, Cartier lui Băligoș, dacă îmi dați voie să spun așa, poezie extrem de rodnică, liric vorbind, să nu cumva să aveți alte iluzii. Ca poezie este extrem de interesantă, derivată din, Cântece țigănești de Miron Radu Praschivescu sau din poezia de Mahala de la noi. Foarte interesant, un experiment poetic postmodern extrem de roditor. Se întâmplă ceva, fiecare cele două părți are câte o carte, are câte un volum tragic. N-ai spune la prima vedere că lectura poeziilor lui, Mărășanu duce către tragic. Primul volum tragic este cel care încheie zona Insula, o carte din 6 volume care, într-un fel, egalează artistic și problematic la Livieci, al lui Marin Sorescu, în zona, din zona oltenească. Cele două volume au apărut cam în același timp. Și ele, pe 25 de ani, au mers parcă într-o replică ciudată, răspunzându-și unul altuia prin volume, deci prin 6 volume. Acolo era, ca volum tragic, dată între mine și un iepure, iar acum, în seria nouă de, cărți, a apărut anul acesta, sau anul trecut, în decembrie, parcă, acest volum tragic, Deșertul Invizibil. E o carte atipică pentru poeta română contemporană, e o carte scrisă altfel de Mărășanu, care dovedește o, dinamică interioară excepțională. Pe mine, care știu, cred bine, scuze că îmi permit să spun că pot palpa bine chimia unui poet, pe mine mă surprinde, îmi iese mereu din tipare, am impresia că îl prind într-o structură lirică sau critică, dacă îmi dați voie să spun, și mereu evadează din sine, dacă e să mă joc puțin. Este năzdrăvan, într-un fel anume, și mie îmi plac acești năzdrăvani ca o provocare spirituală, dacă îmi dați voie să, dezvolt. Deșertul Invizibil este o carte care lipsea lui Mărășanu, pentru că evocă un spațiu literar, același al tinereții, dar evocat nu după 20 de ani, ca în Dumas, ci evocat la senectute. Între atunci și acum, paradisul este destrămat și în loc de paradis apar semnele infernalului. Poetul merge pe urmele sale, dacă e să spunem așa, dar nu mai evocă nicio nostalgie a copilăriei, nu evocă retorica specifică literaturii realiste sau romantice, dacă vreți, pe urmele propriului destin, ci trăiește tragic neputința întâlnirii cu sine. Locul e același, dar acum este pustiu, satul e același, malul Dunării e același, dar este pustiu, casa părintească nu mai este, e doar o vatră, o amprentă. Cimitirul satului este adesea jumătate de an sub ape, din inundație, jumătate de an cu crucile culcate puțin de apă. Satul este parcă mișcat din temelii către altceva.